Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Împrietenește-te cu tine. Ana Părloagă este numele meu și, așa cum v-am obișnuit, sunt alături de Claudia Himeno, specialist în dezvoltare personală și creștere spirituală și fondatorul Centrului Amaneser. În această seară vom vorbi despre corpul nostru, emoțiile noastre și cum să ne ascultăm mai bine. Bună seara, Claudia! Bună seara, Ana! Claudia, în ultimul timp, în ultimii ani, am auzit foarte mult despre burnout, am auzit foarte mult despre boli noi apărute, cu care nu am fost obișnuiți în trecut. Corpul ne vorbește prin bolile pe care le avem. Vrea să ne transmită un mesaj? Se poate spune că da. Pentru că legătura care există între felul în care gândim, credințele pe care le avem, emoțiile pe care le simțim și cum le gestionăm, au întotdeauna un impact asupra corpului. Deci, dacă suntem atenți la gânduri pe care le avem, o să vedem că corpul nostru reacționează. Dacă simțim o emoție, întotdeauna o simțim în corp. Deci, dacă vă gândiți acum la, nu știu, dacă vă place la munte, la munte, dacă vă place la mare, la mare, sau un weekend relaxant undeva, chiar dacă este dormind din pat, o să vedeți că corpul începe să simtă ceva. Pe undeva el se relaxează, umerii se duc mai jos, stomacul se relaxează sau de multe ori se simte o detenționare în tot corpul. Și începem să zâmbim, ochii se măresc. Deci încep să apară tot felul de reacții care au legătură la ceea ce ne gândim și la cum ne simțim gândindu-ne la acel ceva. Același lucru se întâmplă dacă ne gândim la ceva neplăcut. Ceva care ne întristează, ceva care ne supără sau ceva care ne enervează. Și toate aceste lucruri, de asemenea, au repercusiuni asupra emoțiilor noastre și asupra corpului nostru. Dacă începem să ne gândim la ceva neplăcut, cu siguranță corpul începe să se strângă. De multe ori stomacul se tensionează, umerii se... Dacă este vorba de nervi, umerii se vor duce mai în spate. Dacă e vorba de o tristețe, de singurătate, de, să zicem, nu știu, o emoție de abandon sau etc., se va constrânge. Și toate aceste semne se pot asculta de asemenea. Deci corpul ne vorbește tot timpul. Ideea este să fim noi atenți la el ca să putem să decodificăm acele mesaje pe care ni le transmite. Și cum putem învăța să fim mai atenți la corpul nostru? Pur și simplu mutăm atenția către el. Se relaxează, se detenționează. Deci totul se simte fizic. Corpul este un reper care îl avem noi, care ne răspunde întotdeauna cu adevărul nostru. Dacă la nivel de gânduri avem gânduri negative și ni se par normale și le lăsăm să fie, adică nu lucrăm asupra lor. Dacă la nivel de emoții putem să le băgăm la subsol, să ne facem că nu există și mergem mai departe, la nivel de corp nu putem să facem acest lucru. Dacă doare, doare. Nu putem să ne facem că nu doară, să nu doară. Să nu, dacă ne este cald, ne este cald, nu putem să facem că ne este bine. Dacă înțeapă, înțeapă. Și asta trezește în același timp mai multe emoții în interiorul nostru. Da? O frică, o îngrijorare, o emoție de asemenea. Multe persoane se simt neputincioase când simt ceva în corp. Pentru că nu știu ce să facă sau uite că alte persoane simt frică, alte persoane pur și simplu nu... o înțepătură undeva sau o mică durere, pentru ei nu e preocupantă și atunci rămâne în aceeași stare pe care o aveau înainte de. Dar primul pas este pur și simplu să mutăm atenția către corp, către senzațiile fizice din corp. Și după ce le simțim, ce facem cu ele? Deci facem legătură între emoția pe care o simțim și gândurile pe care le avem. Noi putem acționa asupra gândurilor și asupra emoțiilor.
Deci, practic, durerile, senzațiile, nu neapărat durerile, senzațiile din corp ne ajută pe noi să ne înțelegem mai bine și să înțelegem ce se întâmplă la nivel de gânduri, la nivel de emoții mult mai în spate, sau ce ne place, ce nu ne place, ce avem de schimbat. Nu, pur și simplu ne arată care este realitatea noastră la momentul respectiv. Adică dacă tu crezi că ești foarte bine și ești în starea ta cea mai relaxată, dar ești încruntată, încovoiată și cu tensiune în stomac, e clar că nu ești în cea mai bună stare a ta. Chiar dacă ți se pare. De aceea vorbesc că corpul este întotdeauna un reper de 100% adevăr. Putem să ne uităm la corpul nostru și atunci când vrem să luăm o decizie și în funcție de ușurința pe care o simțim în corp sau din contră, încordarea pe care o simțim, să știm care este direcția în care ar trebui să mergem? Sau... Da. Corpul ne spune prin starea lui de relaxare că la ceea ce ne gândim sau la ceea ce suntem în contact în momentul respectiv este bun pentru noi. Are legătura și cu emoțiile noastre. Adică, dacă la nivel de decizii, cum spuneai tu, dacă suntem, nu știu, vrem să schimbăm un job sau să ne cumpărăm o casă sau să știm dacă schimbăm școala copilului, da? Avem de luat o decizie. Când ne gândim la situația asta, vom începe să avem tot felul de programe, de trebuie, ce o să zică mama, ce o să zică vecinul, etc. Vom avea împreună cu ele și corelate cu aceste gânduri niște emoții. Emoțiile acelea le vom simți în corp. Dacă ne gândim la partea cealaltă, de asemenea vor apărea alte gânduri, alte programe, alte emoții. Propunerea mea este să le ascultăm pe amândouă, să vedem care ne aduce cea mai mare liniște. Depunem cumva în balanță, să vedem care este cea mai ok pentru noi, dar ca starea noastră, în funcție de starea noastră interioară, de liniștea interioară, de relaxarea noastră interioară, dacă ne uităm la corp, vedem în care dintre ele corpul nostru se simte cel mai relaxat. Deci așa ne ajută corpul. Dacă avem de luat o decizie pe moment, să zicem. Dar cu cât mai importantă este decizia pe care o avem de luat sau alegerea pe care o avem de făcut, vor apărea mai multe gânduri, mai multe programe și mai multe emoții. Și atunci este important să ascultăm fiecare dintre ele și să vedem ce ne spune fiecare, astfel încât să putem să luăm acea decizie sau să facem acea alegere care într-adevăr este bună pentru noi. Durerile de cap ne spun și ele ceva? Dacă sunt mai dese, de exemplu, migrenele? Cu siguranță. Deci în corpul, pe lângă senzațiile în general pe care le avem, când apare un simptom, o durere, o, nu știu, palpitații sau arsurile stomac sau se ajunge la o boală, corpul prin aceste simptome încearcă să ne transmită un mesaj. Deci, pentru că așa cum gândurile și emoții se simt în corp, de asemenea, sau pentru că se întâmplă asta, fiecare parte din corp are un corespondent cu o parte psihică noastră. Da? Deci, există ceva care este general. Da? Deci majoritatea persoanelor frica o simt în stomac și la genunchi. Ok. Da? Deci, pentru unele persoane frica creează o tensiune la nivelul de ce să fac, la nivelul de ce decid, de cum fac, de exemplu, pentru că dacă ne gândim zona asta, este zona în care noi digeram, este zona stomacului, intestinelor, unde noi facem... După ce am înghițit în stomac, băgăm acizi și despărțim ceea ce este bun de ceea ce nu este bun pentru organismul nostru. Dacă creăm o tensiune în toată zona asta, e o dificultate în a digera, în a despărți
ceea ce este bun și ceea ce nu este bun pentru noi. De exemplu, nu zic că în toate cazurile este așa, este o parte. Și la genunchii eu pot să zic, pentru că genunchii este zona noastră de flexibilitate, ne ajută să ne balanțăm, ne ajută să mergem. Când se taie, ca și cum eu n-aș putea să mai merg. Și asta se și întâmplă. Că zic, nu pot să mai merg pentru că mi se taie genunchiile. Și atunci eu trebuie să stau. Și atunci pot să mă gândesc ce mă împiedică să merg. Sau unde nu vreau să merg. Unde nu vreau să merg este o altă posibilitate. Deci există o linie generală în funcție de zonă în care apare simptomul pe care putem să o ascultăm și acolo ne uităm la funcționalitatea zonei respective și de asemenea, care e general, și un sens foarte, foarte personal legat de istoria noastră, de viața noastră. Legat de, să zicem, merg pe același exemplu cu stomacul, mi-e greu să diger, deci vorbim de o frică, nu știu ce să fac. Mă duc la mamă sau nu mă duc la mamă în vizita duminica? O să se supere, nu o să se supere. Supărarea aceasta, ce îmi face? Cum mă face să mă simt? Nici măcar nu știm dacă se va supăra sau nu, în realitate, dar noi deja ne imaginam și toate astea au deja o reacție în corp. Deci e ceva care eu nu pot să diger. E o frică care îmi spune să fiu atentă, atentă la ce? Ce nu pot să despart? Poate sunt prea dependentă de mama și nu mi-e greu să mă despart și atunci mi-e greu să îi spun nu pot să merg acum? Sau duminica asta am alt program și nu vin la masă ca de obicei? Pentru că poate mă devalorisez și încă mai am nevoie de aprobarea ei ca să pot să iau propriile mele decizii? Și asta nu pot să diger, adică nu pot să diger independența mea, nu pot să diger desaprobarea mamei sau ceva de genul acesta. Da? Deci corpul nostru ne transmite un mesaj, avem o linie generală și avem de asemenea partea noastră foarte personală care ține de viața noastră, de experiențele noastre, de povestea noastră. Deci putem merge mai multe niveluri cum ar veni. Am înțeles. Bolile autoimune ne pot transmite mesaje și despre familia noastră pe linie de neam, de exemplu? Da și nu. Da și nu. De multe ori, da, dar am găsit cazuri în care n-avea legătura cu ceva din transgenerațional, de fidelității sau filiație sau nimic de genul acesta, ci avea legătură mai degrabă cu copilăria sau adolescența noastră. Da? Deci o boală autoimună înseamnă că sistemul meu imunitar se luptă cu ceva care ne aparține. De aceea este autoimună. Că de obicei sistemul imunitar se luptă cu ceva care este străin corpului nostru. Și autoimun înseamnă cumva că sistemul nostru imunitar se apără de ceva care este al nostru. Dacă e ca și cum eu mă bat pe mine. Dacă eu mă bat pe mine, mă gândesc, sau dacă eu îmi fac ceva mie, mă gândesc ce se întâmplă cu mine de îmi fac eu ceva mie. La nivel de credințe, cum mă văd eu pe mine. La nivel de emoție, cât de mult mă apreciez, cât de mult mă valorizez, cât de mult mă iubesc. La un nivel, să zicem, mai la suprafață, chiar dacă nu-mi place mie foarte mult cuvântul ăsta, dar la un prim nivel, deja avem asta. După care putem intra mai mult cum am ajuns să am această părere despre mine. Sau, dacă vorbim de ceva transgenerațional, vedem de unde vine acest, să zicem, program în care eu merg împotriva mea. În loc să mă apar de ceva care e străin ca să-mi păstrez viața, eu mă lupt cu mine
Și asta înseamnă ceva de asemenea legat de viață, pentru că rolul sistemului imunitar este să ne păstreze în viață. Deci dacă merge împotriva, pot să mă gândesc ce nu-mi convine în viața mea sau de ce nu mai vreau să trăiesc. Și pun în balanță. Și de acolo intrăm în povestea noastră interioară, personală și a familiei. Ai spus mai devreme că au fost cazuri în care ai descoperit că o boală autoimună avea legătură cu generațiile trecute sau nu. Cum putem să ascultăm, să ascultăm mesajul pe care ne-l transmite o boală? Se face în terapie? Putem să facem singuri acasă? Sunt cărți de specialitate? E mai bine să fim acompaniați în aceste lucruri, pentru că ține de programele care le avem de obicei în sub... Când vorbim de transgenerațional, multe lucruri sunt la nivel subconștient. Și există în psihogenealogie modalități de a vedea să, cam pe unde circulă acele mesaje. Avem epigenetica care ne zice cum se transmite genetic aceste lucruri, care ne dau de asemenea niște idei. Există alte metode prin care folosind obiecte sau folosind stări de relaxare profunde sau stări hipnotice, de asemenea putem ajunge la acele situații ca să putem să deblocăm acea energie. Deci, împreună cu dificultatea organică, da? Dacă avem un virus, dacă avem o bacterie, dacă avem un accident și ne-am rupt un braț sau un picior sau avem o luxație, acolo avem o dificultate organică, de asemenea, care ține de corpul nostru fizic. În afara de cauza fizică sau organică, există un sens pentru noi. Și acel sens este despre cel care vă povestesc în toate aceste exemple. Și atunci sunt amândouă acolo. Ai spus mai devreme că la nivel imaginar, dacă ne gândim că mama se supără, de exemplu, dacă mergem sau nu duminică la masă, noi putem în corpul nostru să simțim frică, furie sau anumite emoții care se transmit în corpul nostru. Putem la nivel imaginar să ne proiectăm și emoții pozitive care să ne ajute să ne relaxăm? Teoretic, da. Practic este mai greu. Când ție ți este frică să nu se supere maică-ta, nu te gândești decât că o să se supere. Nu stai să te gândești și stai să-mi imaginezi că mama o să fie zimbitoare. Asta îți dorești. Dar nu se schimbă. Altfel ar fi foarte ușor. Dacă am putea noi să decidem ce să simțim, e foarte simplu. Dimineața ne trezim, zicem fericire și toată lumea e fericită. Tocmai dificultatea cu emoțiile este că noi nu decidem ce simțim. Voit, conștient în fiecare moment, pur și simplu o simțim, dar putem decide cum să o gestionăm. Și atunci putem asculta emoția, putem să vedem, putem să împărtășim asta cu mama, că mie mi-e frică să nu te superi și atunci nu vreau să zic ceva. De exemplu, nepoatele mele cu mama, cu sora mea, au ales când lor le este frică, adică când fetelor le este frică, o anunță pe mama sa. Adică când au făcut ceva și știu că este împotriva regulilor lor și ce vrea maică-sa, simt frica și îi spun ei. Mama, vezi că trebuie să spunem ceva, dar ne este frica. Și atunci, în conveniul lor, sora mea știe că dacă le este frică, e necesar să tempereze reacția ei. Dar în unei situații țipa, știe că dacă ele le spun asta, e necesar că ea, în momentul acela sau în alt moment, să poată să tempereze reacția ei, ca ele să poată să vorbească. Deci, tocmai pentru că s-a împărtășit frica, a putut să se ajungă aceasta la acest compromis, să zicem, sau la această soluție pe care ele au găsit-o, care mie mi se pare foarte ok pentru situațiile de genul acesta. Astfel încât copiii să nu rămână închiși în ei sau cu frica, să poată să împărtășească, să vorbească și să spună că
să găsească niște soluții și pentru partea de părinții, în care îi ajută pe ei să gestioneze sau să tempereze anumite lucruri, astfel încât copiii să poată să vină către ei și ei să fie acel perete de siguranță, dar în același timp de ascultare de care copiii au nevoie. Deci este una dintre modalități, dar se poate lucra și în alte... Să facem o toaletă emoțională sau să facem altceva, astfel încât să... Ne-am dat seama, corpul ne-a transmis, e prea mult pentru tine, deci fă ceva. Și atunci începem să gestionăm altfel de cum facem de obicei. Da? Deci, de asemenea, când apare o boală sau când apare o durere, e ca și cum noi ne-am uitat tot timpul în exterior. Facem pentru mama, facem pentru soț, facem pentru copilul, facem la serviciu, facem peste tot și e ca și cum noi n-am existat. Atenția noastră este prea mult în afara și de multe ori corpul, de exemplu, când avem tendința de a satisface sau îndeplini așteptările celorlalți și noi ne punem în ultimul rând în viața noastră, la un moment dat corpul zice stop. Și se îmbolnăvește. Și zice odihnește-te. Ai o răceală, ai o stare depresivă sau unele persoane li se întâmplă un accident și atunci trebuie să stea, deci se opresc. Deci corpul cumva ne zice uită-te la tine. Acum e momentul de stop, uită-te la tine. Ai și tu dreptul. Și atunci, pe măsură ce ascultăm aceste mesaje, viața noastră se poate îmbunătăți, dar după ce ieșim din răceala, o luăm de la capăt, o să se repete cumva. Și cum putem să ne dăm seama de ascultându-ne, am înțeles, putem să ne dăm seama de care este sensul bolilor, accidentelor în viața noastră. Dar dacă nu avem pe cineva la care să mergem, să apelăm, să vorbim despre aceste lucruri, de exemplu, cum aș putea să-mi dau seama că eu am răcit pentru că sunt obosită și am nevoie să stau acasă. De cele mai multe ori mă gândesc că am răcit pentru că am fost dezbrăcată sau că a fost cineva în zonă. Dar aceea este cauza organică. Okay, sensul da. Ține de psihicul nostru și de ceea ce se întâmplă în contextul nostru. Ok, și atunci gânduri aici avem și nevoie de, da, și de acolo ajutor. Putem să mă ascult, adică, ok, să zicem că am rămas fără voce. Da? Și zona asta cu ce se ocupă? Cu exprimarea de sine. Cu vorbirea. Cu... Pe lângă am gâtul face legătură între inimă, emoțiile și capul, rațiunea. Deci, dacă am o problemă în zona asta, deja e ceva care nu pot să exprim. De exemplu, când cineva are o reacție, să zicem, foarte critică supra noastră, de multe ori ni se pune nod în gât. Pentru că mi-e frică și eu nu pot să exprim de frică. Nu pot să-i zic taci. Sau nu mai suport tonul ăsta. Sau este ceva care trăiesc eu. Sau mă doare prea tare. Și atunci mi se pune nod în gât și tensiunea aceea se liberează prin lacrimi. Și a doua zi mă trezesc fără voce. De exemplu. Pentru că n-am putut să exprim, deci este necesar să ascultăm un pic contextul în care s-a creat, care este înainte de ceea ce s-a întâmplat. Putem să facem niște deducții logice, dar eu vă invit să căutați mai multe. Că de multe ori nu e prima care vine. Decât dacă sunt foarte atentă la mine. Dacă sunt foarte atentă la mine, o să-mi dau seama la ce mă gândeam în momentul în care am început să simt ceva în gât. Și atunci pot să explorez gândurile respective, credințele respective. Na, de multe ori poate să fie că nu pot să spun nu. Și atunci, nu știu, mama mi-a cerut să o ajut să renoveze casa și eu nu vreau să mă duc. Și
și ține foarte mult timp. Să zicem că m-a anunțat acum o lună. Deci o lună am fost cât de cât ok, că nu eram pusă față în fața acelui nu. O să vedem, da, vorbim, nu-i zic, la la la. Dar două zile înainte să înceapă renovări, fac 37 febra, un COVID, un ceva și pac, nu pot să mă aduc să o ajut la renovarea casei. Da, deci este ceva care a început înainte de acel de acea receală sau chiar dacă era cu o situație care era după, dar dificultatea mea era înainte, adică întotdeauna se întâmplă înainte. O zi înainte, două zile înainte, o săptămână înainte, niciodată, nu că niciodată, ci de cele mai multe ori nu este legat de ceea ce s-a întâmplat în, de ceea ce credem noi că s-a întâmplat înainte. Cum facem să ne iubim mai mult corpul? Sau ce facem cu acele părți ale corpului nostru care nu ne plac, pe care am vrea să le schimbăm tot timpul? Oricine altcineva arată mai bine, avem alte repere de frumusețe, probabil. Schimbăm reperele. Da, pentru că în momentul în care noi avem un reper și noi vrem să... fizic mă refer, da? Care de obicei este photoshopat. Și vrem că noi, forma noastră naturală, să fie schimbată ca să arate ca acest model, acolo noi nu ne vedem pe noi. E mai important modelul decât cum suntem noi. Sau credem că trebuie să fie așa, dar nu este doar modelul, pentru că noi am ales acel model. Și asta e important să ascultăm. Modelul pe care l-am ales ne ajută să ajungem undeva. Are un pentru ce. Nu este doar că vreau să arat ca X sau Y persoană. Este vreau să arat așa, ca așa cineva o să mă placă. Că cineva o să mă accepte. Că cineva nu o să mă abandoneze. Că cineva nu o să mă trădese sau cineva o să rămână lângă mine dacă exploram linia aceea. Da? Deci nu e legat doar de modelul în sine și de motivația sau ce vreau eu să obțin prin contopirea cu acel model. De obicei este, dacă arată așa o să am un beneficiu, lumea o să mă accepte, o să mă admire, etc., și pentru că arat cum arat, lumea nu mă iubește și nu mă admira. Okay. Da? Deci dacă le punem așa, deja vedem că este incoerent. Că lumea poate să mă iubească așa cum arat, indiferent cum arat. Cum există persoane foarte asemănătoare cu acele modele care nu se simt iubite. Deci dacă le punem în balanță și le ascultăm, putem vedea acele lucruri. Dar în principiu, ca să răspund la întrebarea ta, este legat de acceptarea sau nu, non-acceptarea a mea. Și de multe ori are legătura cu ce îmi imaginez în exterior. Că voi fi acceptată sau nu, că voi fi iubită sau nu, că voi fi valorizată sau nu. Și asta este în funcție de societate. Acum, dacă ne gândim la societate, este vorba și de includere în grup. Adică, dacă sunt așa, aparțin și dacă nu sunt așa, nu aparțin grupului. Și atunci se creează chestia asta culturală. Da? De exemplu, în cultura de aici, trebuie să fie slab. Pentru mine, eu văd persoane care pentru mine, adică eu le văd de slabe, și toți zic că sunt grase, eu nu înțeleg nimic. Dar este adevărat că eu vin dintr-o cultură în care frumusețea este legată de forme și de nu de a fi o scândură și de a fi plinuță. Deci o femeie frumoasă în Bolivia nu este nici foarte slabă, nici grasă. Este între. Și de multe ori când am înslăbit aici și m-am dus acasă și mi-au zis
Păi da, normal, cine să te ia fiind așa slabă? Și aici îmi ziceau că trebuie să mai slăbesc. Și asta e clar o diferență culturală. Și tu cum te simțeai cu aceste două extreme? A, amuzată. Și cum ai reușit să ajungi la acest nivel de acceptare și de iubirea corpului tău în primul rând? Și a... Da. La început, când eram mică, vorbesc de copilăria, mi se părea că picioarele mele sunt prea groase. Pentru că, de fapt, nu-mi plăceau hainele cu care mama m-a îmbrăcat. Adică, când eram mică, mi se părea că sunt prea groase și că nu-mi plăceau. Dar când văd pozele de atunci, îmi dau seama că erau vinovați pantalonii aia scurți. Și nu-mi plăcea cum arătau pantalonii aia scurți pe mine, dar nu știam să fac acea diferență la vremea respectivă. Dar după aceea, când am început să cresc mai târziu, mi se părea că sunt frumoasă, atâta tot. Nu că trebuie să fiu într-un anume fel. Adică mă simțeam eu confortabil cu corpul meu, dar n-aveam niciun reper de cum ar trebui să fiu. Adică în mintea mea eram bine așa cum eram. Când am venit aici și auzind tot timpul chestia aia și cu diete, că în Bolivia e mai puțin cu diete, dar aici e peste tot. Cel puțin în cercurile mele. Toată lumea face diete și tot feluri de diete și ziceam, dar de ce? Și atunci începusem să mă întreb, când eram la facultate, dacă într-adevăr, și atunci chiar mă îngrașasem mult, dacă într-adevăr e necesar să am mai multă grijă de mine vis-a-vis de chestia asta. Dar atunci mă gândeam la diete și mi-a fost clar că nu o să pot să țin nicio dietă. Și după care am început să explorez ce mă face să mă îngraș atât de mult și să studiez momentele în care am luat în greutate. Să încerc să găsesc un numitor comun. Pentru că nu te îngrași 10 kg sau 15 kg într-o săptămână. E pe perioade. Și atunci slăbeam, după care mă îngrașam și la și am observat că numitorul comun era că mă simțeam supraîncărcată. Adică aveam un stres legat de o supraîncărcare. Și dacă eu sunt supraîncărcată, eu pot să le descarc. Adică mă angajez să fac mai puține lucruri. Și atunci corpul meu n-are nevoie să fie mai mare ca să facă fața la tot ce capul meu își dorește să facă. Deci kilogramele în plus ne pot transmite un mesaj? Orice în corp ne transmite un mesaj. Și din experiență, ce alte mesaje ne pot transmite kilogramele în plus? Ce am mai găsit în experiența mea? Poate să fie o protecție? Mă simt în nesiguranță și atunci îmi pun un escut de grăsime. Să ții la distanță? Fie... Da, da, da. Mi-amintesc acum un caz cu o clientă care în două săptămâni a scăzut în kilograme, a scăzut mai puțin, în două săptămâni, cred că două kilograme, dar ca forma, două numere la pantaloni. Oh. Deci eu n-am recunoscut-o când a venit două săptămâni mai târziu. Și pur și simplu se mișorase pentru că aflase lucrând că kilogramele ei în plus erau legate de loviturile pe care le primea de la tatăl său vitreg. Și atunci și-a pus scutul ala astfel încât loviturile să doară mai puțin sau să ajungă mai greu la ea. Vorbim la fel, de un sens emoțional. Să doară mai puțin. Sau să-l ținea la distanță pe tatăl său vitreg. Și atunci, în momentul ăla lucra cu într-o încăpere unde erau mai mulți bărbații și începuse din nou să se îngrașe. Din nou să-i țină la distanță. Ca să poată să-i țină la distanță, deci era o barieră de protecție. Alte ori, poate să fie, de exemplu, persoanele care înghit foarte mult, la nervii am văzut asta mai mult, și înghit nervii, și înghit nervii, și înghit nervii, de multe ori, sau tristețe de asemenea poate să fie, cum amintesc un alt caz, nu mai încape și atunci corpul trebuie să se facă mai mare ca să încapă.
tocmai pentru că nu... Nu își asculta emoțiile, nu le lăsa să curgă și atunci... Da, le înghițea. Le înghițea, era plin, mai făcea un pic de loc și mă înghițea. Poți să ne dai și alte exemple despre boli și cauzele lor de la nivel emoțional sau ce vor să transmită? Mai degrabă este vorba de un sens de ascultat decât o cauză, pentru că nu e liniară. De aceea încerc să vă dau mai multe exemple din același simptom, mai multe ascultări. Nu sunt cauze. Sigur, pentru povestea mea, de exemplu, eu când mă umflu, e clar că cu ceva m-am angajat la prea multe. Și este necesar să încep să reduc. Dar e sensul meu. În ideea asta e cauză la mine. Dar nu este cauza kilogramelor în plus, în general. Dacă eu mă apăr sau vreau să pun pe cineva la distanță, este sensul meu, nu este o cauză, nu e liniar, nu este pentru toată lumea la fel. De aceea vă vorbesc de la început, o linie generală în funcție de funcționalitatea zonei în care avem simptomul respectiv sau boala respectivă și este o prima... viziune, o primă observare și după care este povestea noastră. Poate să fie, de exemplu, gleznele. Ne uitam la funcția lor. Glezna ne ajută să schimbăm direcția. Deci, dificultățile la glezna sunt legate de direcțiile. Unde, în ce direcție, cum, ce se întâmplă, cum se face și așa, va ține de ascultarea personală. Da? Într-o zi mi-am făcut eu o semi-întorsă la glezna, eu fiind atentă deja la corp, în momentul în care m-am lovit și nici măcar n-am căsut, că știți, de obicei la întorse persoanele cad. Eu nu am căsut, doar a fost întorsă la o scară mică și am fost atentă la ce mă gândeam atunci. Și în momentul ăla mă gândeam dacă ar fi bine să mă despart de persoana cu care eram atunci. O direcție. Nu eram ca să aleg. Doar mă gândeam. Și în momentul ăla a apărut întorsă. Direcție. De asemenea, să zicem probleme de circulație. Da? Avem circulație. Este legată de inima, venele și arterele, care transportă sângele, care menține viața din noi și care curăță în același timp sângele, adică aduce nutrienți și oxigen și scoate ce nu e bun. Deci, este vorba de ceea ce primim și de ceea ce oferim. Ceea ce intră în noi și ceea ce iese din noi. Dacă ne gândim la relații, ce primim și ce dăm. Deci dificultatea în a primi și a da. A da ceva legat, de a primi și a da legat de ceva care ne ține în viață. Pentru că fără inimă și fără sânge, e clar că nu putem trăi. Care este cel mai important lucru în viață? Mă întreb pe mine? Da. Cel mai important lucru în viață? Aha. Din ce punct de vedere? Primul lucru care vine. Să iubești. Exact. E primul lucru care vine instinctiv aproape la toată lumea. Ok. Deci, e legat de dificultatea de a da și de a primi iubire. De ceva care circulă, mă hrănește și în același timp curăță că eu să pot să-mi păstrez viața. Există vreun exercițiu sau vreo modalitate prin care să fim mai conectați la corpul nostru în marea parte a timpului sau se poate să fim tot timpul conectați la corpul nostru? Da, putem. Da? Cu exercițiu și dacă noi învățăm să ne ascultăm și să menținem atenția noastră în interiorul nostru și asta nu înseamnă să ne facem un spațiu special să stau să mă gândesc la mine. A fi conectat cu tine înseamnă să faci ceea ce faci cu atenția la tine. Să relaționezi. Deci când eu vorbesc cu tine,
În loc să mă gândesc ce-or vrea Ana să zic, dar ce se așteaptă telespectatorii acum să zic eu? Eu, dacă fac asta, atenția mea este în exteriorul meu. Nu este la mine. Dar eu pot să vorbesc cu tine ascultându-mă pe mine, adică cu atenție la mine. Ce vreau eu să împărtășesc cu tine? Care este răspunsul meu la întrebarea ta? Ce pot eu să transmit telespectatorilor? Deci este aceeași situație, același dialog. Singura diferență este unde mut atenția, unde mențin atenția, sau la alții, sau la mine. Și pe măsura ce eu învăț să am atenția în interiorul meu, în timp ce vorbesc, în timp ce mănânc, în timp ce mă plimb pe stradă sau muncesc sau sunt la școală, încep să simt anumite lucruri și sunt mult mai conectată cu emoțiile mele, cu corpul meu, cu gândurile mele. Și corpul, dacă ești atentă la corp, corpul întotdeauna te anunță când se schimbă, pentru că se schimbă mereu. Te anunță când e preobosit, te anunță când este cald, te anunță când este rece, când ai amorțit, când te înțeapă, când te doare, când se relaxează. Te anunță mereu. În momentul în care se produce un accident în viața noastră, înseamnă că suntem orientați către exterior și focusul este către exterior, sau că suntem într-o criză emoțională, sau că se întâmplă ceva în viața noastră foarte puternic? Ambele. Ok. Ambele sau niciun. Da? De exemplu, când să vorbim despre exemplu care l-am dat adineori, când m-am întors glezna. Perfect. În momentul acela, eu eram atentă la gândurile mele, nu unde pun piciorul. Înțelegi? Eram atentă la, oarecum la mine, dar în același timp nu eram. Adică eram, mă gândeam la ceva, dar care nu se întâmpla în prezentul meu, ci în viitor. Deci cumva nu eram în interiorul meu. Înțelegi? O fi bine, nu o fi bine, ce s-or întâmpla, nu ce... Fac! Și viața mi-a arătat că trebuie să mă uit și aici. Că după ce am adurea și trebuia să mă uit doar pe unde calc. Da? A fost și glezne stânga. Deci, care, ce anume semnifică? Fiziologic, noi suntem așa. Partea noastră stângă a creierului coordonează partea noastră dreaptă. Partea stângă a creierului este cea rațională, cu care implementăm lucrurile. Deci este partea noastră masculină. Creierul drept, emisfera dreaptă, coordonează partea noastră stângă. Creativă, intuitivă, emoțională, feminină, relațională, etc. Deci, este legată de ce vreau în viitor. Deci, partea noastră dreaptă masculină și partea noastră feminină merge și la picioarele. Deci, cum avansez în viață și ce manifest, adică prezentul va fi piciorul drept, linii mari, da? Și piciorul stâng va fi legat de viitor. De ceea ce creez, nu creez, ce vreau și încă nu e. De asta viitorul. Masculinul e aici acum. Deci, eu m-am întors glezna stângă când mă gândeam dacă ar fi bine să mă despart de cineva. Era clar, viitor. Deci nu eram aici și era o dificultate a mea de direcție, care mi-a fost arhiclară când mă durea piciorul și am zis ok. Nu e momentul să mă gândesc la asta și să fac asta. Deci ne transmit multe lucruri, nivel general, nivel personal. Claudia, îți mulțumesc frumos pentru toate informațiile. Iată că am ajuns la finalul emisiunii foarte repede. Mulțumesc.
Dragilor, vă mulțumesc că ați fost alături de noi până la această oră. Ne vedem săptămâna viitoare de la orele 19 la o nouă ediție a emisiunii Împrietenește-te cu tine. Seară frumoasă!